Hai, băieți, camera rec. Hai, copii. Hai, ca asta o facem și mai mare și mare pentru tăți. Mare, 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 mare. Asta e ultima. Și mai mare, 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 mare. Cam în spate de încălzit un pic, știi? La foculețul ăsta poți spărlim și un purceluș. Această emisiune este sponsorizată de Kaufland. Te bucuri de prospețime. Lati. Alege gustul adevărat. Salamer. Gust cu tradiție. Chateau Vartelli. Salutare, dragi prieteni! Un nou episod Chef de Gătit alături de șef Alexandru Comerzan și echipa asta frumoasă Ion Cupășuca. Sezonul 2, mai specific, mai pe micuri dejunuri. Astăzi facem pancake, dar cu o notă. Pancake-urile și spași, se englezește? Parla italiană, mă. Pancake cu nuci și prune uscate. Și un pic de prune proaspete. De ce prune? Ne gândim noi să facem ceva fructe de pădure, ceva exotic, dar am intrat eu azi la Kaufland și că erau și niște prune. Ei, cum să nu le gătești, știi? Și mai o prună proaspătă, mai o de asta uscată, cum suntem noi obișnuiți din copilărie, cu o buleacă de smântână, știi ce zic eu? Adică realizați un pic, da? Cam pe acolo, cam pe acolo. Așa, vorba mult sărășea omului. Pancake, rețetă extraordinar de ușoară, pe bază de banane. O să avem nevoie de așa ceva, banană, așa ceva. Adică super easy, super ușor, care fiecare acasă poate să gătească. Uite așa. Așa. Ouă. 1, 2. Pancake mai mult, eu nu știu dacă aladușchi sau cum zice în română. Ți-ai minte? Aladi, da? Aladi, da. Ia ca... Aladi, da? În română cum sunt aladele? Hai, să te văd. Pancake. 2 banane, 3 ouă. Aromatizăm cu un pic de zest, de portocală, lămâie, să facem ceva mai interesant. Da, da. Punem, ok. Cred că banana stă bine cu lămâie. Banana stă foarte bine și cu căpșuna. Dar sezonul de căpșuni, din păcate, nu mai avem. Zest. Așa. Făină de ovăz. E, fulgi, da, fulgi de ovăz, mai bine. O lingură de zahăr. Jumate. Așa. Iese, da? Puteți adăuga praf de copt sau bicarbonat de sodiu, ca să le faceți un pic mai pufoasă, mai delicate, mai nu mai știu cum acolo, dar mie îmi plac așa, fără praf de copt, de atât că praful de copt e ok pentru desertul, dar are gustul și ala de chimicat. Așa, aluatul pentru pancake este gata. Sos! De obicei, pancake-urile se servesc cu sirop de agava, chestii de gen, da? Noi să facem astăzi siropul nostru, dar de struguri, înțelegi? Și zic eu, și avem nevoie de un vin parfumat. Pinot Gris, fetească regală și Riesling. Hai să mergem cu fetească regală și Riesling. Ce zici, domn Pavel? I am agree. You are agree? Yep. Do you speak English? A little bit. A little bit. Vin alb, putem merge și pe un vin roșu. Că amintirile noastre din copilărie, pruna se făcea cu vin roșu, da, coaptă în vin roșu. Hai să punem vin alb ca să-i dăm senzația aceea de sirop, de guava sau, mai știu eu, și acolo, de miere de salcâm, chestii de genul, știi? Și neapărat lăsăm un pic și pentru un paharel, da? Ia de să-l gustăm, am făcut eu alegerea corectă la vin sau nu? Da, eu cred că să fie potrivit. Bun, bun, bun. Așa, scorțișoară suficient. Stai. Portocală și lămâie. Scorțișoară, portocală și lămâie.
Așa. Dă-mi, te rog frumos, o brichetă. Avem alcool aici, nu mai punem alcool și aici capul. Micul dejun a să fie surpriză. Cam o spate de încălzit un pic, știi? La foculețul ăsta poți spărlim și un purceluș. Între timp, cât alcoolul se evaporă, gătim prunele, da? Ca să avem o combinație între prune proaspete și prune uscate. Atât a fost cu alcoolul. Zahăr. 2 linguri de zahăr. Ei, hai, 2 jumate, știi? Hai, las-mi și una, las, că panchecurile trebuie și tu. Așa, un pic de scorțișoară pentru aromă. O aromă. Apropo, scorțișoara puteți să adăugați și în aluatul de la panchecuri, nu-i problemă. Dar eu am să adaug un pic aici. Și facem o reducție, da? Consistența ca la miere să fie. Să amăjim un pic oaspeții. Înțelegi, zic eu, domnul Pavel? Prunele proaspete le tăiem, uite așa, julien, da? Nu cu julien, da? Așa, felii, felioare. Un pic de zeamă de portocală, de felul următor. Nu mult, da? Și înainte de ne apuca să gătim pancake-urile, da? Spate tăiat și mai subțiri, da? Îmi place când e un pic de consistență între dinți, știi? Și nuci, prune cu nuci, da? Astăzi noi ne-am făcut un pic de cap, că prietenii noștri de la Kaufland au zis că azi e sărbătoare. Pășeți-vă de cap și am luat nuci pecan. De voi puteți folosi nuci simple, nucile noastre moldovenești, că stau formidabil de bine împreună, sau dacă nu, alune, sau dacă nu, migdale, sau dacă nu, orice nucă doriți. Ideea este ca să aibă o parte crocantă, o parte, un crunch și ceva sub dinți, știi? Orice vă treci prin cap. Da? Le prăjim un pic, deoarece nu uităm că fiecare nucă are minim 60, maxim 80% ulei. Și atunci când prăjim uleiul, adică mirosul lor se amplifică mult mai mult și e mult mai interesant. Ne-a mai rămas un ingredient important în toată treaba asta. Sunt prunele uscate. Da, o să avem o combinație între prune uscate și prune proaspete. Așa, prunele uscate, cubulețe. Trebuie să gust neapărat, că nu poți să-l stau. Adică, nu poți să gătești fără ca să știi și gătești. Pare corect. Și voi nu trebuie să vă râdeți de chestia asta. Uite așa. Trebuie să mă asigur că e bun până la capăt. Ceea că eu, ca de obicei, sunt neatent și am pus un în plus. Da. Așa se un fel de om. Și prunele le punem în vin. Practic un gem din vin și prune uscate. Uite așa, nucile, le tocăm un piculeț, nu tare, doar așa, just a little bit. Nucile, tot în vin, da? Uite așa, stingem, pac! Pancake-uri. Unt bun la partenerii noștri Latte. Au și de 72%, au și de 82%. Dacă tot e unt, nu mai contează și la 10%. 70-82% e ok. Hai, spune că la soacră ta spărnesc mai ghin, hai! Pune-mi aici? Sau în altă? Chiele-s și colorate, frumoase.
Avem niște mentă. Un pancake este. Uite, bă, cum arată, bă. Uite, bă, cum arată. Spate de făcut și un pic mai lichid. Un pic de lapte sau un pic de chifir sau un pic de lapte de migdale, de ce nu? Sau orice, sau chiar și un pic de apă. Bineînțeles, cât e mai gras, cât e mai bun, așa că chifir e bun, e ok. Vreți să adăugăm un pic sau nu? Dulce, totuși să-i adăug un pic de vin, e ok. Ei mi-i trebuie o leacă de... Știu eu. Știu eu și mi-i trebuie. O parte acidă nu strică deloc. Frumos. Este. Hai băieți, camera rec. Hai copii. Hai că asta o facem și ei mai mare. Și e mare pentru toți. Mare, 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 asta e ultima. Și cei mei mare, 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 mare. Mare, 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 goza. Ha? Pancake. Ha! Pite, uite așa. Trebuie și partea proaspătă, știi? O frunzuliță de mentă. Niște smântânic, eu cred că asta e bine smântânica, știi? De la partenerii noștri, de la Sveti, da? Hop! Ha? Dar n-ai cum să nu pui alea cât smântână aici. Adică n-ai cum, Paș. Și gata, Pașa. Ha? Hai să mai facem și o porție. Asta să așa, să le pui la mijloc, să le tai mai mult să mănânci. Facem în felul următor. Da? Două, trei bucăți proaspete. Uite așa. Să fie un pic de combinație de gusturi. O parte cu gem. Așa. Un pic de mentă. Șeț, așa nu dă pe jos. Este, da? Cu un pahar de vin extraordinar. Un pancake fantastic. Și pot să vă doresc. Bună dimineața, sunt orele 10 și 15 minute la Jurnal TV. Chef de gătit, alături de voi a fost Alexandru Comerzan. Pentru mai multe rețete, canalul meu de YouTube. See you next time! Această emisiune a fost sponsorizată de Kaufland. Te bucuri de prospețime. Lati. Alege gustul adevărat. Salamer. Gust cu tradiție. Chateau Vartelli.